Partidul Popular European pentru România reprezintă în primul rând partidul care s-a bătut alături de politicienii responsabili din România ca România să devină stat membru al Uniunii Europene. Și dacă mă uit la ce se întâmplă astăzi în România, este acel partid care ajută oamenii de bine din România să păstreze o Românie liberă, democratică, o Românie cu un stat de drept care nu este distrus de toți acei inconștienți care n-au înțeles că țara ne aparține tuturor și rezultatul muncii tuturor. Și mai mult decât atât, este acel partid care a înțeles că pericolul iminent care se află la granițele României trebuie îndepărtat. Cred că România, ca al doilea stat european al Uniunii Europene, are nevoie de acest parteneriat, de această forță puternică cu politicieni foarte puternici și responsabili, astfel încât să se dezvolte în perioada următoare. Și aș vrea spune un lucru, e acel partid care a avut curaj să nu arunce banii pe geam, chiar dacă socialiștii români spun că este partidul care a promovat austeritatea, eu le transmit cu fermitate. Este partidul care a arătat, prin liderii lui, gen Angela Merkel, dacă cumva n-au auzit despre acest politician european și mulți alții, că banii pot fi cheltuiți cu chibzuință, astfel încât să ajungi la momentul în care să ai sume de bani la dispoziție și pentru salarii și pentru investiții. Este acel partid care a făcut ca Europa să fie puternică și care sunt convinsă că va face lucrul acesta și în perioada imediat următoare.